Bună ziua! Mă numesc Vințan Pavel Ilie și susțin Asociația Dinamoviștilor pentru Dinamo. Acum este momentul că toți dinamoviștii să unească pentru a ridica Dinamo acolo sus unde îi se locul de aici în munții Apuseni. Eu, Vințan Pavel Ilie, vă cheam pe toți să salvăm Dinamo. Dacă vreți să Dinamo să trăiască, atunci trebuia să trecem peste orgolii să avea unui singur ideal acolo de la Sava, echipa noastră. Dinamoviștilor trebuia să fie pentru Dinamo, fie vreme bună, fie vreme rea, câini până la moarte și dincolo de ea. Dar Dinamo București. Vințan Pavel Ilie.